Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna iulie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii iulie. Doamne, nu vine să cred că intrăm în luna iulie în curând. Bun, energia ta. Cavaler de monede, ok, cavalerul de monede este o energie lentă, este o energie de acțiune pentru că este un cavaler, însă este, hai să spunem așa, lentă. Acum, cu ce vine bun cavalerul de monede ca energie? Este cu perseverență. Pași mici, dar siguri, da? E ca și cum, ok, sunt pregătit să încep să, nu știu, să nu mai bat pasul pe loc atât. Pentru că ăsta, în general, este. Aici îl avem, uite, sub el avem cavalerul de cupe. Se vede diferența între cai, mă refer, da? Ăsta face pași, se mișcă, merge așa, cumva elegant. Și ăsta, uite cum are copita. Foarte, ca și cum în reluare merge așa, da? Foarte lent. Așadar, vorbim despre o energie lentă, însă încercați să o captați și să vedeți dacă nu cumva e o energie care vă duce către mai mult către a bate pasul pe loc decât să perseverați. Aici hai să încercăm să înțelegem tarotul, că cel mai bine este să alegem partea pozitivă a unei cărți, pentru că partea negativă a cavalerului de monede este lenea. Așadar, sau zona de confort, pasivitatea și așa mai departe. Alege perseverența, îmi vine să-ți spun, în cazul în care nu ești foarte clar. Situația 2 de bâte. Poate că aici vorbim despre ceva ce te va ambiționa în această lună, nu știu. Ceva te va pune în mișcare, pentru că aici cu cavalerul ăsta de monede, oricât ar fi el de lent, simți nevoia să te miști din loc. Avem 5 de cupe, foarte interesant. Navelea. Nu știu de ce am o carte din celelalte de cărți aici. N-am cer scuze, am băgat-o la mijlocul. Mi s-a amestecat într-un fel sau altul. Nu am văzut niciun fel de problemă. Și 2 de monede, interesant. 2 de bâte, 2 de monede și 5 de cupe la mijloc. Ok, tu încă mai păstrezi în sufletul tău, pentru că situația este una de ambiție, însă tu încă mai ai o nesiguranță în tine. Acum, unii dintre voi ori sunteți cumva așa, din punct de vedere emoțional, sunteți dezechilibrați, nu sunteți ok din punct de vedere emoțional și poate tu simți nevoia să te pui în mișcare, simți nevoia să te ambiționezi un pic. Aici e chestiune de alegere, îmi vine să spun. Tu alegi dacă vrei să bați pasul pe loc, dacă vrei să fii mai ambițios, tu alegi dacă vrei să-ți schimbi stările emoționale, alegerea asta în mâinile tale, da. Tu alegi dacă vrei să fii perseverent și să muncești încet, încet cu tine să ieși din aceste stări. Doar în mâinile noastre stă să schimbăm situațiile, da? Prin care trecem, mă refer. Așadar, este vorba despre, mie vine să spun că nu e neapărat vorba despre o alegere per se, ci este vorba despre a alege ce faci de acum înainte. Dacă până acum ai trăit în, nu știu, așa, dezamăgit de viață, pardon, dacă ai fost trist, dacă, nu știu, ai avut regrete, dacă ai trăit nesatisfăcut din punct de vedere emoțional, umilit, de ce nu? Acum e alegerea ta să vezi cum vrei de acum înainte să fie. Pentru că 2 de bâte ne duce întotdeauna către 3 de bâte, care este cartea viitorului, ne duce către viitor. Ești în punctul 0, mie îmi place să spun, această carte ne arată punctul 0 din viața noastră și spunem ok, până acum am trăit asta, am făcut asta, mi s-a întâmplat asta, am simțit asta. Ok, și de acum înainte, ce vreau? Ce aleg pentru mine?
Mai vreau aceleași stări emoționale și aceleași probleme în viața mea? Nu. E momentul să vreau altceva. Da? De-aia este o chestiune de alegere. Și aici ține de tine. Vrei să stai pe loc și ca și cum te agăți de această zonă de confort numită victimism, în care să stai să te plângi, mie nu merge bine cu nimic, bla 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 bla, sau alegi să faci pași chiar dacă timizi și mărunți, dar care cândva să te aducă în altă parte. E o chestiune de alegere. În mintea ta, rege de monede. Ok. Hai să vedem cu ce vine regele de monede. 10 de monede. Și 10 de mâte. Cred că ești centrat pe partea materială. E ca și cum partea emoțională nu e că nu există, pentru că tu ai trăiri emoționale, dar sunt de tristețe, sunt de dezamăgire, ca și cum din punct de vedere emoțional nimic nu te împlinește. Fie că ai sau nu ai o relație, nu contează, nu ești împlinit. Și centrarea ta sau focusul tău este pe partea materială sau pe, hai să numim așa, pe familie pentru unii dintre voi. Poate că inclusiv faceți excese din punct de vedere al ofertei, nu știu cum se zice, a generozității, să zicem. Vii cu bani acasă, dai toți banii sau nu știu, faci cadouri excesiv, aici avem excese, da? Excesiv de scumpe, doar ca să compensezi într-un fel sau altul, să zici că să te simți satisfăcut sau familia să fie satisfăcută și aici nu există. Da? Deci vorbim de faptul că tu nu conștientizezi de fapt că tu poți să fii focusat, că fericirea poate stă în materie, dar nu este așa. Fericirea stă pe... Adică aici e vorba despre echilibru. Dragii mei, să înțelegem că viața nu este atât de proastă, viața e foarte inteligentă. Noi suntem cei care nu știm să interpretăm nici materia, nici emoțiile, da? Pentru că nu ne-au învățat și trebuie să învățăm singure. Acum e ca și cum noi trebuie să fim elevi în viața noastră ca să înțelegem despre ce e vorba în această viață. Aici vorbim despre echilibru între emoții și partea materială a vieții. Dacă vrem să fim fericiți, nu avem altfel cum decât să echilibrăm aceste două puncte din viața noastră. Nici banii în totalitate nu-ți aduc fericire, dar nici doar emoțiile nu-ți aduc în realitate, în totalitate abundență. Ca să ne înțelegem, abundența stă în orice. Abundența există peste tot și stă în mâinile noastre să înțelegem că abundența trebuie să fie atât materială cât și, sau fizică, cât și emoțională, da? Așadar, dacă tu trăiești stări emoționale de tristețe sau poate ești singur și îți tot spui, numai eșecuri am avut în iubire, m-au dezamăgit, m-au trădat, m-au. Ok, ce faci cu ele? Ce vrei să faci de acum înainte? Dacă tu stai în această stare, crezi că te va ajuta să găsești pe cineva cu care să ai o relație sănătoasă? Dacă tu te înfunzi în muncă pentru că aici pare că unii dintre voi munciți excesiv de mult, crezi că te vei simți mai bine cu tine? Nu știu, puneți întrebări existențiale, de exemplu. Dacă tu crezi că atunci când găsești o persoană cu care să ai o relație, faci excesiv de multe lucruri pentru acea persoană și o umpli cu de toate, cu cadouri, îmi cer scuze, se aude gălăgie mai multă pentru că am geamul deschis. Ok, hai să plece. Dacă tu crezi că făcând în exces cealaltă persoană sau împreună vă veți simți mai împliniți, aici în mintea ta e greșită paradigma, da? Tu trebuie să schimbi mentalitatea. Nu excesul îți aduce mai multă abundență, nu excesul îți aduce mai multă fericire. Din contră, echilibrul sau că nu se înțelege când zic echilibru. Când vorbim despre echilibru, vorbim despre egalitate și reciprocitate, da?
când tu oferi și dacă ce primești este ciuciu, cum se zice în românește, unde este reciprocitatea? Unde este echilibru? Unde este corectitudinea? Pentru că aici corectitudine. Da? De-aia spun că doar în mâna ta stă să alegi, să vezi excesele care le faci și să vezi cum să faci să schimbi povestea asta de n-am, nu pot, nu o să am, nu o să pot, nu o să fiu fericit, nu o să, da? În subconștient, 5 de spade, ești foarte, ai multe lupte interioare tu aici, tu cu tine, cu viața ta, nu cu viața în general. Wow, există sămânța discordiei pentru unii dintre voi și, uite, reciprocitatea, vezi? Acum vorbim despre excese. Continuăm să vorbim despre excese, da? Continuăm să vorbim despre excese la nivel inconștient. Poate tu nu-ți dai seama că tu crezi, da? De-aia ai conflicte interioare. Tu crezi că atunci când ești într-o relație, oferi, crezi că nu faci excese, tu crezi că e normal. Adică aici eu simt așa ca și cum tu crezi că este normal să oferi într-o relație atunci când iubești pe cineva. Da, e normal să oferi, însă în ce mod oferi? Pentru că aici, asta este cheia, deci trebuie să înțelegem, pentru că luptele tale interioare au legătură cu asta, cu excesele și cu puținul pe care îl primești înapoi. Tu trebuie să înțelegi că corect este așa. Empatie, înțelegere, iubire, căldură, nu știu, numește cum vrei tu acest 2 de cupe și reciprocitate. Eu când sunt la pământ, tu mă ridici, tu când ești la pământ, eu te ridic, când tu nu poți să faci, eu te ajut și așa mai departe. Deci aici există egalitate, reciprocitate, dreptate, corectitudine, da? Problema este că dacă tu ai înțeles greșit iubirea sau a fi generos cu cineva, nu neapărat într-o relație, în general în relații, dacă tu ai înțeles greșit egalitatea și reciprocitatea, problemele sau dezechilibrul este în tine, nu în celălalt. Celălalt te poate face să te simți într-un fel sau altul neadecvat, te poate face să te simți nepotrivit, neiubit, umilit, că trebuie să faci mai mult decât ar trebui, da? Luptele sunt ale tale pentru că tu nu știi unde este limita reciprocității sau unde este limita egalității de drepturi, îmi vine să spun, între două persoane. Da, indiferent de relație, da, mă refer. Tu ai de învățat. Da. În trecut împăratul, wow. Interesant. Hai să vedem cu ce vine și după aia povestim. Temperanța și 6 de spade. Împăratul este autoritate, împăratul este rigiditate, împăratul este tiranic pe alocuri când nu ies lucrurile cum vrea el. Împăratul este într-adevăr stabilitate, este stâlp, este, nu știu, putere, este, hai să-l numim orgoliu sau ego dacă vrei, da? Poate tinde să fie narcisist.
În trecut vedem această imagine, care poate fi pe pozitiv, poate fi pe negativ. Ideea este că aici se târăște se târăsc niște consecințe din trecut. Un comportament Acum eu vreau să rămân în această poveste, ok? Dacă tu în momentul de față ai un mare conflict interior în legătură cu trecutul sau cu modul în care te simți, că nu te simți tu bine și că ai numai eșecuri și așa mai departe, și aici are legătură cu ce târăși din trecut. Poate prin ceea ce tu ai trecut în această viață te-a făcut să te comporți în trecut, te-a făcut să te comporți într-un fel sau altul foarte mândru și foarte rigid și foarte, nu știu, așa, cu o armură pe tine și cu nevoie de a controla și posesiv, și sunt părțile negative ale împăratului, posesivitatea, da? Ești al meu, ești a mea. Poate că ți se trage din ce s-a întâmplat în alte relații în trecutul tău. Ideea este că nu s-a echilibrat niciodată și nu s-a vindecat niciodată. Adică e ca și cum tu nu ai văzut această parte care aduce consecințe pe viitor, și consecințele în momentul de față parcă sunt 5 de cupe, tristețe, e ca și cum, ok, acel trecut te bântuie, da? Acel comportament din trecut te bântuie, tu ai nevoie să alegi să faci altfel lucrurile de acum înainte în viața ta. Și tot ce am zis până acum, da? Pe viitor, următoarele 3 luni de zile, 7 de cupe. Ok, hai să vedem cu ce vine. Ia uite. Nu, așa nu. Eu cred că unii dintre voi aveți și probleme de idealizare. Ia uite, 5 de monede. Deci aici e ca și cum avem deja 3 de 5. Tu te învârți într-un cerc. Și din nou avem alegeri, adică e ca și cum e alegerea ta să schimbi. Dacă în luna iulie te vei simți mi-e și așa un cuvânt pe românește, dar îl zic, ei, asta e, cui nu îi place exprimarea mea vulgară în anumite momente, e problema lui. Dacă tu te simți ca curu, sau alegi să te simți așa, e doar treaba ta, tu știi, tu știi. Tu ești în momentul zero al vieții tale. Tu știi de ce te simți așa. Nimeni nu te poate face să te simți așa fără voia ta, fără ca tu să dai permisiunea să te simți așa. Însă, aici este ceva foarte personal, pentru că vedem cum tot alegerea ta este să ieși din telenovelă. Unii dintre voi acum, se spune foarte mult, arhetipic vorbind despre tauri în astrologie, se spune că taurul este cu picioarele pe pământ, că taurul este o persoană serioasă, de vreme acasă, dacă vrei, o persoană care vrea stabilitate, siguranță și așa mai departe. Da, este adevărat, arhetipic pe pozitiv este asta. Însă pe negativ este posesivitate, gelozie, acumulare, asta înseamnă pe negativ taurul, da? Control. Și avem și aici un comportament controlator în trecut. Așadar, dacă tu te simți ca curu în luna iulie, nu mai îmi cer scuze, mi-e place să vorbesc așa pe față, întreabă-te de ce. Pentru că în următoarele 3 luni de zile, pe lângă ce am spus până acum, în următoarele 3 luni de zile te văd visând cu ochii deschiși, idealizând, nu știu, cai verzi pe pereți, dacă vrei. Care unde te duc? În aceeași
mocirlă, dacă vrei. În același gen de comportament. Eu nu aș spune neapărat că poate apărea cineva în viața ta în cazul în care ești singur. Și dacă ești într-o relație, aici vorbim despre faptul că te apucă aici melancolia, te apucă visarea, te apucă, nu știu, tu îți faci o telenovelă de cum trebuie să fie relația și nu merge cum visezi tu aici, da? Și începi din nou să dai cu băta în baltă și începi din nou să fii posesiv, începi din nou să te comporți urât, începi din nou să spui aoleu, mă simt singură în relația asta, aoleu, nu știu, habar n-am, aoleuri. Și aici e din nou în marea întrebare. Cât mai vrei aici, de data asta este ok, tu alegi. Tu alegi să răspunzi cât de mult vrei să mai stai cu capul în nori, visând la o relație idealizată ca în filme, așa ca în telenovele, și să vezi că în realitate de fapt nu e despre asta. Realitatea nu e despre orgii, realitatea nu e despre sex nebun, realitatea nu este despre hedonism, pentru că taurul poate cădea în hedonism pe partea cealaltă negativă. Realitatea nu este pe violență, pe umilință, pe control, pe posesivitate. Nimeni nu-i aparține nimănui în această viață. Da? Așadar, pentru cei care aveți probleme de-astea de relația mea nu e ca în filme, mergeți la terapie, dragii mei, pentru că nu e sănătos absolut deloc. Aici boală curată. Boală curată. Nu știu ce poveste sau ce cai verzi pe pereți visați unii dintre voi, pentru că e boală curată. Punct. Nu mai am altceva de spus. E alegerea ta dacă vrei să rămâi în continuare în această bulă bolnavă de obsesie și de cine știe ce alte chestii în capul tău. Rămâi acolo să te duci la vale sau vrei altceva? Vrei să continui, vrei să schimbi situația. Puneți ambiția, fă ceva. Nu pot să zic, deci toată povestea ne duce în același loc, dragii mei, îmi pare rău pentru voi. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem provocarea. Spânzuratul, ești provocat să te pui strâmb și să gândești drept dacă vrei. Pune-te și gândește. Caută înțeles la ce se întâmplă în viața ta. Caută un sens la emoțiile pe care le simți. Sau dă-le un sens. Încearcă să înțelegi de ce trăiești ceea ce trăiești. Spânzuratul. Wow, mare provocare. Provocarea este să te trezești, să te iluminezi. Avem 4 de cupe, nebunul și cavaler de cupe. Foarte interesant. Dacă ești provocat să te trezești, să gândești povestea și să vezi din toate punctele de vedere sau din altă perspectivă toată această situație prin care tu treci din punct de vedere emoțional, în primul și în primul rând, analiza este foarte importantă. În al doilea rând, aș spune, unii dintre voi probabil că sunteți capricioși și nimic nu vă satisface. Ca și cum, dar mie nu știu. Când ești în relație, ai momente în care zici, nu știu, vreau mai multă libertate, vreau mai multă iubire, eu vreau libertate, dar tu dai libertate, pentru că aici vedem multă posesivitate, da? E ca și cum aici se spune, ia gândește-te tu foarte bine, da? Provocarea e pe căpățână. Ia gândește-te tu foarte bine ce, Doamne iartă-mă, îți dorești, că oricum pare că nu prea știi ce vrei. Vrei libertate, vrei iubire, vrei să te simți bine, nu știu. Hotărăște-te întâi ce vrei și apoi alegi ce vrei. Da? Gândește-te. Dacă ești într-o relație și relația asta ți s-a făcut foarte
obositoare într-un fel sau altul, e foarte obositoare pentru tine, întreabă-te de ce și gândește-te și vezi de fapt ce îți dorești. Ascultă-ți, analizează-ți sentimentele, inima și într-un fel sau altul treci la acțiune. Nu mai sta doar așa să zici, nu-mi place în relația asta, dar nu prea am de ales. Nu știu, aici e vorba, puneți mintea la, mintea la contribuție. Ești provocat să ajungi la o înțelegere a situației în care te afli. Dacă ești singur aici, ca și cum întâi hotărăște-te ce vrei și revizuiește-ți, bineînțeles, comportamentele. Pentru că dacă tu în trecut ai fost o persoană posesivă și controlatoare și rigidă, nu vroiai să vezi alte opțiuni decât ale tale, atunci, eu ce vrei să spun? Eu nu sunt psihologul tău, du-te la terapie. Aici vorbim despre, ok, 4 de cupe. Te hotărăști odată ce fel de partener vrei, ce fel de relație vrei, ce fel vrei tu să fii de acum înainte. Pentru că aici vorba despre a fi curajos să recunoști că așa cum am spus mai devreme, niciun exces, ori pe negativ, ori pe pozitiv, exces de posesivitate sau exces de iubire, așa, fără noimă, dau, fără să primesc înapoi sau invers. Nu dau nimic, vreau doar să acumulez sau vreau doar să țin persoana aia legată de mine cu lanțuri, fără să o las liberă sau o eliberez. Deci aici e vorba, ok, hai, nu fi capricios, pune una și puneți mintea la contribuție, hotărăște-te odată ce vrei și treci la acțiune și începe să faci lucruri, vine să spun, să faci lucrurile, gândindu-te la sentimentele, da? Celuilalt. Pentru că aici vorbim despre această energie de posesivitate. Mie îmi pare rău să nu e pentru toată lumea, nu e pentru toți taurii această talare, e doar pentru cei care știți că sunteți controlatori, posesivi și vreți să țineți sub orice preț persoana sub papucul vostru într-un fel sau altul și da. Surpriza. Nabelea. Uite, în subconștientul tău, așa cum ți-am spus mai devreme, tu ai o problemă cu o persoană pe care pare că o iubești, însă e iubire cu năbădăi, poate fi pentru unii dintre voi. Ce știu eu, dragii mei, voi știți, totul e posibil. Iubire cu năbădăi, poate că e vorba despre, eu simt că este sufletul meu pereche, dar avem foarte multe certuri sau ne certăm, nu ne înțelegem, suntem geloși, posesivi, amândoi, ce știu, poate fi și asta. Toxic, e toxicitate multă. Ok, Nabelea, uite surpriza, 10 de cupe și regele de spade. Surpriza vine din partea acestei persoane care se presupune că o iubești sau care este sufletul tău pereche. Surpriza vine aș spune, cu anumite discuții clarificatoare în ceea ce privește relația voastră. Eu cred că este o persoană cu care tu te poți deschide să vorbești cu adevărat lucrurile. E o persoană coerentă din punct de vedere mental, e o persoană poate și ea pe alocuri rigidă, defensivă, însă e o persoană care captează mesajele. Nu e o persoană proastă cu care tu n-ai ce să discuți, da? Atenție! Dacă vă deschideți aici la discuție din inimă, cu empatie, cu constructivă să fie discuția, corectă, sinceră și așa mai departe, amândoi vă deschideți în sinceritate, aici vedem surpriză, o să fiți fericiți, dragii mei. Ideea este că înainte să ajungem aici, trebuie să gândim și să vedem din altă perspectivă ce se întâmplă în relația asta. Și să acceptăm, să vedem
la ce trebuie să renunțăm și la ce muncă, într-un fel sau altul, trebuie să facem de eliberare, pentru că e ca și cum doar în mâna ta stă să faci alegerea, să vrei să faci altfel lucrurile de acum înainte. Eu nu pot să spun altceva. Concluzia, 8 de cupe. Hai să vedem. 3 de cupe. Marea preoteasă și-a vrut să sară din nou 2 de bâte. Foarte interesant. Prima carte, 2 de bâte. Ultima carte care a vrut să închidă această etalare, 2 de bâte. Asta nu e o coincidență, nu e așa? Concluzia este că unii dintre voi sunteți implicați într-un triunghi amoros. Aveți familie acasă, însă, în secret, într-un fel sau altul, pentru că 2 de cupe mi-a apărut pe partea ta inconștientă. Nu e pentru toată lumea această variantă. Pe parte subconștientă, e ca și cum altcineva e sufletul tău pereche, nu persoana de acasă. Persoana de acasă ca și cum mai rău te încarcă, te încurcă, te obosește, da? E o încărcătură cumva din punctul ăsta de vedere, persoana de acasă. Persoana pe care tu ai în subconștientul tău este persoana pe care tu o consideri sufletul tău pereche. Și e posibil aici, pentru cei care sunteți implicați într-un triunghi amoros, să fiți foarte chinuiți din punct de vedere sufletesc și fizic, exterior, da? Pentru că e ca și cum nu mai pot să susțin. Am obosit foarte tare pentru că sunt atât de trist și am atât de multe lupte interioare încât în orice moment aș putea să iau, îmi doresc să iau o decizie, însă nu pot, pentru că e ca și cum nu este corect față de, nu știu, în general așa, tradițional vorbind, nu este corect ca eu să-mi las familia pentru o altă persoană din exterior, cu toate că poate o consider sufletul meu pereche. Atenție mare pentru cei care aveți triunghiuri amoroase aici. În următoarele 3 luni de zile pentru voi, în varianta asta cu triunghiul, vorbim despre faptul că probabil vă afundați mult mai mult în a face planuri iluzorii cu persoana asta și nu o să funcționeze planurile alea. Dacă asta, nu știu, mesajul ăsta poate trebuia să ajungă la cineva. Aici e vorba despre alegeri. Tu nu poți să faci planuri cumva pe ascuns, pentru că în subconștient păstrezi această persoană, da? Nu poți să faci planuri pe ascuns, idealizate sau iluzorii, mai repede zis. Pentru că tu ai în spatele tău o familie. Tu poți să visezi aici cu ochii deschiși că, vai, eu o să fiu cu persoana asta, sufletul meu pereche și așa mai departe. Însă, nu uita că mai ai acasă pe cineva. Nu va ieși. Aici avem eșec, avem ce vrei să zic. Da? Trebuie să te gândești că ai de ales între să trăiești povestea asta idealizată cu persoana asta. Asta înseamnă că trebuie să iei o decizie. Nu poți să mergi în continuare așa. De ce insist să spun lucrurile astea? Pentru că aici concluzia mă duce cu gândul la faptul că în continuare veți rămâne în acest triunghi amoros, în continuare veți ascunde ca și cum
voi spuneți că ați terminat relația cu persoana din exteriorul vostru, însă este nu neapărat o minciună, ci este un secret. Este ca și cum las că nu trebuie să știe nimeni. Eu zic că da, dar e nu. Da? Și aici, din nou, este o chestiune de perspectivă. De-aia m-am întors înapoi să reiau tot ce am zis până acum. Pentru cei cu categoria triunghi amoros. Aici vi se spune ca și cum provocarea este gândește-te bine ce vrei să faci. Pentru că acum poate nu-ți convine ce ai în viața ta, însă o aventură, să zicem așa, sau poate tu în mintea ta crezi că este sufletul tău pereche persoana asta, însă o aventură nu înseamnă iubire, înseamnă doar aventură, trebuie acceptată ca atare. Poate că da, aveți aici, nu știu, dragostea asta cu năbădăi între voi, poate că da, aici vorbim despre sexualitate, vă înțelegeți în pat, mamă, ca, nu știu, perfect, dar nu e doar despre asta. Gândește-te bine ce vrei să faci. Fii sincer atât cu persoana pe care tu o consideri sufletul tău pereche, fii sincer și cu familia acasă. Pentru că aici te văd că vrei să ascunzi în continuare ca și cum ai terminat relația cu persoana respectivă, dar nu e așa. De-aia zic, e o chestiune de decizie, dragi tauri. Pentru cei care nu vorbim de triunghiuri amoroase, aici concluzia pentru voi este, hai să zicem așa, renunțarea la acel soi de tradiționalism, implementarea sau a învăța să fii mai optimist și a învăța să fii ambițios, domne, să zici, băi, dacă îmi pun ceva în cap și știu că trebuie să renunț la ceva, merg până în pânzele albe să rezolv. Așa, încet, cum știu eu, pentru că nu pot altfel. Asta mi este natura, așa trebuie să fac. Însă e vorba de a fi perseverent. Cam asta e, wow, dragi mei tauri, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.